Da, chestia asta spune. Quindi qui siamo davanti alla Torre del Consiglio perché per un periodo il municipio era qui vicino. Quindi nel 1200, quindi seconda fase, eri fuori e da qui si entrava nella città della prima metà del Luciano? Luciano, jak Pavarotti. Nie, Luciano, ale nie wiem, czy śpiewa. No, miło było. Nie wiadomo. Stary ortodoksyjny kościół, prawosławny kościół. To chyba tam jest. Z tamtej strony. Tutaj widać wieżyczkę. Ale nie, to nie... A to jest ewangelicki? Ten jest ewangelicki tutaj. To jest ewangelicki. Tak. Wszystkie ma to zobaczyć. Oddaję. Miał radiowy głos. Nie wiem. Wiesz, ja tam się nie pytam, co robi, nie? Się miło rozmawiało. Merci. O, nie. To się mówi chwilą.
Da, dar nu mergi cu stop, e mai greu. Da? Este la Ursul. L-am prins și se întoarce piciorul. Last year, I'm having pictures here. Kommer pipen och fixar redan i luften? A piscina. Se trovou lotado.
Păi ce să vă spun când toți îi puneți palma ei în furn? Păi îi puneți toată lumea. Da. Nu au fost oameni care nu au prins cu bine pe lumea. Că nu și spune că nu are bani. Bah alors c'est où? Mais ça doit être les tomes qui sont en train de monter sur la grande place. Là, regarde. Ah, bah là, Mais vous êtes là, ma doudou? ouais. Ah, bah ça. Ultima dată era așa urât. Da, mă, dar ce intrigă să
very fine. Și mă vreau să spun ceva ce pe pelina. Și eu cumva Bă, mai știți, Diana, eu cred că ne-a scos în același. Robertino, una. Ciao.
Hello, I'm Andrew from the restaurant. We have a special project. Typical Romanian beer? Yes, we have grub. Ay, cariño, te pones nervioso. Ay, hijo mío, venga, vamos. Joder. Zero periodic. Controlul ăla. Eu cred că bine e accidentat și la ăsta deja. Am mai văzut cu Gabi ăsta că tot ar fi. Help!
Ce faci aici? Nu aș zice. Eu zic să mergem un pic. Și o să vă zic eu de ce. Uite, aveți șansa să citiți în germană. O să mă simt un pic penibil. Gândește-te mereu. Uite, un pas. Ciao, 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 ciao.
Și acolo Is that Then they planned how to. È moderno. Da, așa. De la tai cu
N-am crezut că ești așa chipsăreț. Am și uitat de hartă. Dar să zic că asta nu fi zi. Nu, așa am fost. E ca mai mult așa. Păi, hai să facem noi un lucru. Hai să vă spun foarte eu un video. Hai, îl voi întreba. Da, vedem mâine că se Noi cât? Ma io che me ne faccio? Io cioè ho trovato di tutto. Perché allora è rimasto il Graziotti e così sono cambiati per tutti. Better stay here. Wir schlafen immer länger. Ja. Muisto. Ja, ja.
Ai văzut ce vrei să ia. Da, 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 da. Bah tu vois Lisette.
Exist singur ies. Exist ies. How was your day? Ia, treci tu tot. Guarda, vedi, no, ragazzi, guarda che non ti parli più. Bir şey. Benim yalan mı? Pali che c'è. Ah, c'è sono andato a questo. Non sto male, sì, io non mi sa questo.
Я могу и сам туда рассчитаться. Я уже, потому что я себя один стол. A végén túlkörbe. Everything is all right with you. Dai ho chiamato, l'ho messo, no, mamma. Specifica, ma dicono anche in palazzo la faccia
Da? Nici n-am dat, zi până acolo, nu mai avut din 2 zile. Lucrătorul mai știi să te miți oameni. Ce mă închis, da? Hei? Am înțeles. Dacă a venit Florin, arată-i. Tata, a venit Florin. La un magazin, persoanele în vârstă și persoanele cu handicap au dreptul în față, nu vine el cu ăla din pisă.